Salariul minim va fi majorat de la 1 ianuarie cu 10,9%. Anunțul a fost făcut de ministrul Muncii Raluca Turcan în urma unei discuții cu patronatele și sindicatele. Salariul minim brut va ajunge astfel de la începutul anului viitor la valoarea de 2550 de lei față de 2300 de lei, cât este în prezent. De această majorare vor beneficia aproape 2 milioane de români, adică aproximativ 35% din totalul de angajați din țara noastră. Chiar și în aceste condiții, salariul minim din România rămâne unul dintre cele mai mici din țările Uniunii Europene.